Mărginimea Sibiului este o zonă care include 18 localități aflate în partea de sud-vest a județului Sibiu din Transilvania. Cea mai veche așezare din zonă este atestată în anul 1204 sub numele Riuetel, aflată pe teritoriul de astăzi al Cisnădiei. În general, principala ocupație istorică a fost și este păstoritul, motiv pentru care se treceau tot timpul munții Carpați, ceea ce a dus la menținerea unei legături între comunitățile românești aflate la sud, respectiv la nord de munți. Locuitorii zonei sunt numiți mocani sau mărgineni. Eu mi-am făcut documentarea despre istoria fabuloasă a acestei zone. Despre vremurile moderne, îl las pe colegul meu, Bogdan Tudor, să vă relateze în materialul următor. Este un moment de explozie, să zicem, în zona turismului rural, dat fiind faptul că mărginimea Sibiului și-a dobândit titlul de destinație de excelență în gastronomie și mai mult decât atât, vedeți cum la acest moment, pe lângă oportunitatea majoră care este născută din Sibiu, capitală regională gastronomică, cel mai important lucru este că tot mărginimea Sibiului devine cu un brand vis-a-vis de detoxifierea digitală. Acest proiect național care vizează strict mărginimea Sibiului și nu poate decât să ne bucure acest lucru, pentru că, într-adevăr, în oricare din comunele din mărginimea Sibiului, de la Boiță până la Jina, turistul poate să aibă parte de acest tratament, dacă putem să-i spunem așa. Am încercat să continuăm o tradiție de familie, începută la Sibiu, de tatăl soțului meu și continuată de soțul meu. Ne-am mutat aici în 2015, deschizând un restaurant cu același nume și mai apoi am deschis și pensiunea anul trecut în 2017. Ce fel de turiști vin la dumneavoastră? Preponderent turiștii care vor să evadeze din agitația orașului și să se îndrepte spre o liniște, spre ceva idilic, care n-are nicio legătură cu orașul și cu împrejurimile lui. Cât de greu este, domnul Vasile, să conduceți o afacere de genul ăsta, o pensiune, un restaurant? Nu este greu, deoarece fac cu plăcere, plus că am mai lucrat în familie începând din 2002 până în 2015 într-un restaurant în Sibiu și, într-adevăr, acum suntem satisfăcuți și mulțumiți de ceea ce am realizat. Este foarte interesant faptul că este o zonă în care sunt foarte multe pensiuni. Cum este cu concurența? Nu, concurență avem, dar ne înțelegem foarte bine și chiar colaborăm.